rapid în ceea ce zic acum. Vă salut cu respect de aici, de lângă Parcul Național Komodo, unde am văzut dragonii. Puteți să vedeți în filmul anterior. Nu o să vorbesc mult, mergem la plaja roz, Pink Beach, care, nu știu, sunt două plaje roz, una pe insula Komodo, alta pe insula Badar. Nu știu la care dintre ele mergem. Dacă nu o să mai vorbesc nimic și intrăm direct în apă, înseamnă că am ajuns în zona de snorkeling și timpul a fost scurt, a trebuit să sar în apă să vă arăt imagini de acolo. Dacă permite timpul, mai vă spun 2-3 vorbe. Am lămurit-o cu capitanul la plaja roz de pe insula Komodo, acolo mergem. Încă n-am pus camera în carcasa subacvatică. Cred că o să stăm suficient de mult încât să apuc să filmez un pic plaja, dacă merită, și după aia o să intru în apă. Poate să beau o cafea aici după ce terminăm cu snorkeling-ul. Cafea, suc, bere, apă minerală, bere rece, apă minerală. Știți cum era pe trenuri. Asta e plaja. Turiști puțini. Foarte bine. Da, se vede un pic roz, nu mult. Aia de la Padar cred că e mai frumoasă. Până la urmă e plaja Pink Beach de pe Komodo. Practic în golful ăla, în direcția în care merge barca, acolo, în dreapta voastră, cum vă uitați. Acolo intrarea în Parcul Național. Și cred că nisipul ăsta e un pic roz, nu mult, un pic, pentru că s-a sfărmat coral roșu amestecat cu nisipul alb, dă culoarea asta rozulie, cel puțin în partea asta, că în partea cealaltă văd că e alb nisipul.
că am văzut acum, fantastic, sper să vă dați seama din imagini, vizibilitate foarte bună, o grămadă de pești, o grămadă de corali super sănătoși. Deci nu știam în ce direcție să merg, înspre adâncime, înspre paralel cu malul, super, super frumos. Deci Pink Beach de ținut minte pentru snorkeling, Pink Beach de pe Komodo, o locație de milioane. Excelentă mâncarea, iar m-am retras că suflă vântul și cred că o să virăm la stânga, deci o să înceapă din nou să sufle vântul. Foarte bună mâncarea, super mișto locația la care am fost la snorkeling. Acum urmează alta, la fel de mișto, dar din alt punct de vedere. Se cheamă Manta Point și după cum probabil că v-ați dat seama după denumire, e un loc în care se pot întâlni mante, adică diavol de mare, pisicile de mare foarte mari. Pisicile de mare foarte mari. Dar să înțelegeți ideea despre ce e vorba. Am un film de la un Manta Point din Nusa Penida de lângă Bali. Dacă vreți, puteți să-l vedeți. O să pun link-ul în colțul din dreapta sus. O să stau puțin întins că mai este o jumătate de oră aproximativ până la locație, la Manta Point, și după trezirea de dimineață la prima oră sau la minus 0,5 prima oră și experiențele de până acum plus snorkeling, mâncare, mă simt epuizat. Închid un ochi dacă reușesc. Azi noapte nu am reușit să adorm din cauza zgomotului pe care l-auziți acum în fundal, zgomotul bărcii, motorului. Și încerc să stau un pic relaxat, după care când ajungem acolo la locație, probabil pot să filmez un cadru 2 cu camera în felul care e instalat acum, după care o să mut camera în carcasa subacvatică și sărim în apă. Am ajuns la locație, am atingit un pic, m-a trezit cineva acum, am ajuns la locație, pentru că locația e chiar în mijlocul apei, cum ar veni, într-o zonă care e ceva mai înaltă, la 3-4 metri adâncime. Mă pregătesc și văd cum se sare în apă.
Capul meu. Mai bine că nu se aude. Am ajuns cu bateria la limită pentru că una-două, cum am ieșit de la Manta Point, am venit la Makassar Point, locul ăsta din spate de acolo, care de fapt e ca o plajă. Manta Point a fost excelent, curent puternic în amândouă locuri, dar în Manta Point foarte puternic, poate v-ați dat seama din imagini. Am văzut, nu știu, în total 12-13 mai multe mante. Am avut noroc cu capitanul bărcii care a fost super de treabă. Am venit cu jumătate de, cu prima tură de oameni care au intrat la snorkeling, că nu toată lumea a venit, ați văzut ce valuri erau. M-am întors înapoi și am zis că ok, nu mă poate duce pe mine înapoi în locul unde apa nu e foarte adâncă, să mă lase acolo, să-i ducă pe ceilalți și după aia să vină să mă ia, sau când îi duce pe ceilalți către barca principală, tura a doua, să mă ia și pe mine. M-am lăsat în apă, din păcate mi-am uitat labele de scufundări în barcă, adică au eliberat barca micuță când m-am întors către barca mare. Am intrat fără labe de scufundări, dar m-am lăsat pentru că el știa locurile, m-am lăsat în locul potrivit și am mai văzut iară tura a doua, cum ar veni, încă 5, iară 2, nu mai știu, multe, în orice caz, foarte multe mante din astea, dar curentul era foarte puternic. La punctul ăsta, Makassar Point, din nou, curentul era puternic, cel care se ocupă de grup, responsabilul de grup, nu are nicio treabă cu scufundările sau cu snorkeling-ul și nu știa, bănuiesc, sau nu și-a dat interesul să spună că e un curent care merge prin fața insulei, printre noi și insulă. Eu am intrat de la mijlocul insulei în curent și am înotat constant în contra curentului până unde se adâncește apa, până unde se adâncește reciful. Dacă eram eu sau era un instructor de scufundări sau un ghid de snorkeling, ți-ar fi zis să intri în partea stângă a insulei, să înnoți în larg și după aceea să stai liniștit în curent. Când ajungi în drept cu partea de jos a insulei, ușor să te retragi către mal. Dar n-a fost asta. Asta sunt unii care sunt lăsați de barcă aici. Deci ăștia sigur au un ghid mai competent. Bun, nu contează, nu mă plâng, pentru că nu mai era așa de interesant locul ăsta comparativ cu Manta Point și cu locul de la Pink Beach. Deci ăla, din punct de vedere al coralilor și a peștilor, merită toți banii. Deci e chiar fantastic, foarte, foarte mișto. Acum, teoretic, dacă e să se respecte planul, mergem încă într-un loc numit Turtle Point, pentru că sunt broaște țestoase. O să vedem cât intru, cum intru în apă, dar am vrut să schimb acum bateria, camera, să trec din nou, să bag din nou camera în carcasa subacvatică, după ce se uscă puțin pe exterior. În fine, după aia trebuie să beau o cafea deja, să mă simt așa la limita epuizării. O să fumez acum dacă apuc o țigară, pentru că sunt fumător și fumez câte o țigară din când în când. Mă simt foarte bine, îmi place foarte mult excursia asta, deci cu toate plusurile, avantajele, dezavantajele, diversitatea de oameni, faptul că unii se aruncă pe mâncare de n-ar mai rămâne la nimeni, toate chestiile astea sunt ok, mă simt bine. Deci la final puteți să știți de pe acum că o să recomand excursia asta, o excursie care dacă ajungeți în zona asta, Flores, Komodo, merită. Mi s-a spus și mie de către multă lume că merită să faci excursia de 3 zile, 2 nopți sau să nu mergi doar o zi într-o excursie din asta de zi, în 2-3 locuri de scufundare și la parcul Komodo sau nici știu ce itinerariu au, dar aveau dreptate. Toți cei care au recomandat 3 zile, 2 nopți sau mai mult aveau dreptate. Am și încă o chestie amuzantă. La sfârșit, când ne-am retras pe plaja aia toți, a venit ghidul ăsta să ne spună, da, uite, toți de aici, de pe insulă, suntem din aceeași companie, respectiv bărcile astea o parte, 4 sau 3 cel puțin din aceeași companie, să facem o poză. Ne-am luat toți de mânuță și au ridicat o dronă care ne-a filmat în alte puncte, deci nu, cel puțin pe noi nu ne-au filmat cu drona, decât pentru promoția lor.
O ridicat drona în aer, haide să ne luăm de mână, ca într-o horă. Mie deja îmi venea să râd că nu sunt cu chestiile astea, mai ales că urăsc, nu-mi plac aglomerațiile așa de mult. De asta tot le critic în diverse puncte turistice, când ajungem eu critic aglomerația asta excesivă de turiști. Numai că asta e și eu fac parte dintre ei, deci așa au degenerat turismul în ultimii ani probabil. Ridicat drona, că acolo am rămas, scuzați-mă că mai pierd ideile din când în când. Am ridicat drona, am început să ne învârtim în horă, să mergem către centru, ca într-o horă standard. Și toți au început să chiuie și am zis, stai, nu chiuiți, că oricum e numai fotografie, nu-i film. Știi că mi s-a spus că o să facem niște poze, nu film. Bagus? Okay. Yeah. Hello. Okay, I jump. Okay, go. Go.
pești, broaște testoase, de-aia zice Turtle Point. Dar cel mai tare a fost rechinul ăla, care nu știu dacă se vede bine ce am filmat, că în momentul în care am îndreptat camera spre el, cam tirat de acolo. Dar da, o meritat. Asta e locația la care o să înoptăm, aici la Turtle Point. Cu puțin noroc, poate mâine dimineață ne mai lasă sau ne mai arunc o dată în apă. Oricum, planul pentru mâine este să mai facem o ieșire de snorkeling cel puțin și cred că să mai vizităm ceva, n-am reținut ce, povestim asta în filmul de mâine. Mulțumesc că ați urmărit până aici, sper că v-a plăcut. Mie cel puțin de aici tot timpul cu falca ușor căzută, pentru că super impresionat, profund impresionat de insule, apă, animale din apă, corali, tot. Îmi place la nebunie locația asta. S-ar putea să mai încerc să mai vin și cu altă ocazie, chiar dacă fac doar excursie din asta, dar în fine, asta e alt plan, viitor, alte povești. Bun, deci mulțumesc că ați urmărit până aici, sper că v-a plăcut. Dacă vreți să scrieți într-un comentariu ceva de genul dacă v-a plăcut, dacă ați fost și voi aici, ce v-a plăcut cel mai mult sau aveți întrebări, cu mare plăcere vă răspund dacă reușesc. Și până la următorul film, toate cele bune, aveți grijă de voi. Următorul film pentru mine înseamnă că mâine dimineață mă trezesc și încep să filmez. Pentru voi probabil că o să dureze un pic mai mult, dar la următorul film vedem continuarea excursiei. Ciao!